Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou clip. Începem clipul acesta din mașină pentru că am fost puțin în exterior și nu mi-a plăcut deloc cum se vede mașina. Trebuie să mergem să dăm o spălare. Știți oare în ce mașină suntem până la momentul acesta? Nu cred, pentru că nu prea ați avea după ce să vă dați seama. Dar poate după cheie. Ați zice că este un Volkswagen, dar nu, este un Opel. Are cam aceeași chestie, stil briceac. Da, e o mașină decentă, e o mașină cu care să faci treaba, nu e o mașină cu care să ai nici performanțe, nici cu care, după care să întorci privind. Este o mașină, pur și simplu, daily, de făcut treaba cu ea. Mergem și noi repede, dăm un jet pe mașină, aproape am ajuns și ne auzim imediat. Am terminat cu mașina de spălat, pornim. Ne punem repede centura și dăm o talpă pentru a nu se usca apa pe ea. Că știți că dacă nu plecați și așa ori o ștergeți, ori plecați cu mașina, pentru că astfel o să rămână urme destul de urățele pe mașină. Chiar surprinzător de silențioase, mai ales pe loc, vă dați seama, în turații, de exemplu, acum avem 3000 de turații, nici acum nu este foarte deranjant, dar începe ușor, ușor să se audă motorul. Cam așa arată bordul. Ne arată că în ultimii 40 de kilometri am avut un consum de 7,4, dar în ultimii 1200, 11 am avut un consum de 7,5. Deci consumă decent. Suntem și într-o zonă cu curbe și o să vedem cum se menține mașina. Eu o simt destul de stabilă și se pare că este destul de stabilă, adică acum totuși luăm o curbă, cauciucul este ok. Mașina chiar se menține ok pe curbe. Ia se dă un 4 și să vedem cum se ține pe curba asta la un 100. Da, destul de bine. Haideți să facem repede și un 0-100 pentru că apoi vom merge jos din mașină și nu vom mai avea cum. S-a aprins și roșul, este bine. Încetinim ușor. Apropiem până la punctul X, băgăm într-a întâia, 3, 2, 1 și... Și 100! Deci chiar se duce destul de bine, 120 și am ajuns ușor și la 140. Și mașina se ține tot bine. Suficient. Mergem. Ne dăm jos din mașină și vorbim imediat și despre restul mașinii. Și începem cumva pentru a treia oară așa să prezentare din exterior, pentru că prima dată n-a fost ce trebuia, a doua oară nu s-a auzit bine, așa că asta este a treia oară. A treia oară sperăm să ne fie cu noroc. Deja am lăsat toată mașina deschisă pentru a o vedea o complet. Bun, începem cu partea din față, farul știți și voi, simple, poți să pui și xenon, adică cu lupă, pardon, poți să le iei și așa, depinde acum fiecare cu preferințele lui. Bineînțeles, dacă veni de fabrică, ce rost mai are să mai pui lupă la ele, având în vedere că costă ceva. Asta e botul din față. Ce mă deranjează foarte mult, avem nichel aici și nichel în spate, doar atât, nu vei găsi pe altă parte, pe la bandouri, pe la uși, nu vei găsi în altă parte nichel, doar în aceste două părți. Partea de tablă este modestă, exact cum este și mașina, nici prea mult, nici prea puțin, nici ca Logan, dar nici ca BMW. Să vă arăt și motorul, dacă tot avem capota deschisă. Acesta este un motor de 1.8 cu 125 de cai, 92 de kW mai exact, o să le facem un calcul și îl lăsăm aici pe ecran. Vedeți, un motor curat, un motor destul de rezistent, cu un consum ceva măricel, dar nu foarte, exact cum este ea, nici prea prea, nici foarte foarte. Asta este partea laterală a mașinii, vedeți și voi o siluetă destul de ok, o siluetă destul de frumoasă, tăblăria stă foarte bine și pe parte de sonorizare. Și pe partea de rugină, adică mașina totuși este din 2006 și se menține destul de bine. Pe partea din spate aici avem stropitoarea, ca să-i spun așa, pentru lunetă. Și aici avem ștergătorul. Ștergătorul care, din punctul meu de vedere, ar trebui să dispară. Aici să vină o folie pe toată mașina și pe geamul din spate și pe lunetă. Și la fel, acesta, dacă ar sta mult timp la mine, ar dispărea și acesta, ori l-am vopsit, ori l-am, dar cred că cel mai bine l-am vopsit, pentru că n-am vrea să rămân cu gaură aici. Cred că așa ar da mult, mult mai bine.
Asta e și partea din spate, să vă arăt și portbagajul, un portbagaj destul de mare, mai ales dacă vrei să cari ceva cu ele, vedeți, noi avem sumă de lucruri și poți să lași și scaunele și să o faci direct pat. Acesta este un haion, o să aleg să-i spun, pentru că nu-mi vine momentan în cap, care se acționează foarte repede pe partea de strângere. De cât apeși aici, dai drum și s-a strâns. Vedeți frumos aici capitonaj, nu prea mai găsești pe la multe mașini, dar totuși Opel a ales să pună capitonaj. Dăm tare cu el pentru că nu ne interesează, pentru că este Opel și mașina aceasta este exact făcută pentru a-ți face treaba cu ea. Aici, pe partea din dreapta, stăm foarte bine și dacă se zicem că noi suntem un pasager, am putea să ne dăm și puțin mai în față pentru a-i lăsa și pe ceilalți din spate să urce. Și dacă ar mai veni încă cineva ca mine, la 2 metri, să stea și în spate, vedeți, are spațiu și în spate. Adică este o mașină făcută și pentru oameni mai mari, mai grași, mai slabi, în toate categoriile de mărime. Pe partea de plastice ale ușii, aici avem moale, aici avem un capitonaj foarte frumos, este la fel cum este și pe mijlocul scaunelor, iar pe partea de jos avem, surprinzător, tot moale, deci nu este, nu avem plastic tare pe ușă, văd, da, numai aici, la mânier. În rest, mașina se menține destul de bine, nici prea, nici foarte, foarte. Am să fac o prezentare rapidă a exteriorul mașinii, pentru a nu vă mai plictisi cu atâtea detalii. Vedeți, tablătare, peste tot, adică nu se lasă ca la Logan, atunci când stai cu fundul pe ea, nu se lasă aripa. Înseamnă că este ceea ce trebuie. Hai să vedeți și cum arată de la șofer. Așa arată și din partea șoferului. Haideți să-i dăm și o pornire. Și a pornit. Mașina pornește foarte repede, se aude foarte bine. Deci este un motor destul de silențios, chiar dacă este un 8. Ce vreau să vă arăt? Pe partea de climatizare, pentru că această mașină vine cu climă, nu cu aer condiționat. Butonul acesta este pentru reglarea treptelor. Vedeți și voi, mi se pare că la celelalte butonul are 1, 2, 3, 4 și na, în funcție de cât vrei mai tare sau mai ușor să apară, să fie dată ventilația. Aici selectăm unde vrei, la picioare, la față sau unde-ți dorești tu, iar în partea aceasta selectăm temperatura. Vedeți? Sper să se vadă. Deci asta este diferența între o climă și un simplu ACEU. Aici avem pilotul automat, aici avem proiectoare față, proiectoare spate, luminile pentru densitatea bordului și aici sunt luminile pentru a ridica sau a lăsa farurile. Aici avem material moale, aici tare, deci peste tot tare, numai aici avem ceva material mai moale. Dar ce m-a surprins este că la ușe, aici este tot tare, dar aici este moale. Deci, cum v-am spus, nici prea, nici foarte, foarte. Și din nou regăsim nichelul aici. În rest, vedeți, când coborăm jos din mașină, aproape că nu se mai aude. Și da, cam asta a fost și cu Opelul Astra H. Am să facem cât mai scurt, ca să fie cât mai bine. Cred că mai scurt câteodată înseamnă și mai bine. Prea multă pălăvrăgeală, cred că de multe ori strică și o să vedem în vizualizările acestui clip. Dacă va crește, înseamnă că nu strică, dacă va avea câteva vizualizări, înseamnă că nu contează cât pălăvrăgești atunci când pălăvrăgești, poate bine. Cam acesta a fost clipul, asta a fost a treia noastră încercare, sper să fie și bine, pentru că alta nu o să mai fac astăzi. V-am pupat și toate cele bune. Pa!